Bun găsit tuturor! Luna octombrie va fi agitată din punct de vedere astral. Vom avea influențe planetare bune în prima jumătate a lunii, dar în ultima parte a intervalului vor fi efecte astrale adverse. Astfel, în primele 10 zile ale lui octombrie, Mercur, planetă responsabilă de rațiune și comunicare, va avea un parcurs benefic. Totodată, planeta Venus, gestionarea bunăstării și a micilor victorii din viețile noastre, va avea pentru primele 15 zile ale lunii o influență pozitivă, însă, pentru ultima jumătate a lunii, va trece la un tranzit negativ. Chiar și așa, în ultimele 10 zile ale lui octombrie, planeta Marte, responsabilă de voința și energia individuală, va avea influență malefică și tot în acest interval de timp, Soarele, care este răspunzător de dorințele noastre de a străluci sau de a-i domina pe cei din jur, va avea tot o influență negativă. Care sunt sectoarele de viață protejate sau vulnerabile pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Vei beneficia de conjuncturi de viață avantajoase în prima jumătate a lunii. Asta dacă prin anumite lucruri bune sau prin evitarea unor rele vei activa karma ta pozitivă sau răsplata pentru faptele pozitive din viețile tale anterioare. În schimb, în a doua parte a lunii te vei enerva rău de tot din cauza defecțiunii unui mijloc de transport. Realizarea principală a lunii se va petrece în plan profesional. Avansarea pe un post mai bun la locul de muncă este posibilă. Taur, prin dialoguri pline de atenție, relația de cuplu se va înviora simțitor în prima parte a lunii. Cu toate acestea, în a doua jumătate a lunii, dacă te vei lăsa ghidat de ambiții absurde, vei face unele cheltuieli inutile care îți vor afecta substanțial bugetul pentru o scurtă perioadă de timp. Evenimentul principal al lunii va consta în schimb în achiziția unui telefon, computer sau unui mijloc de transport, lucruri care îți vor fi foarte folositoare. Gemeni. După lungi și inteligente discuții, în prima parte a lunii vei reuși să pleci într-o excursie sau vei merge la o petrecere, evenimente în care te vei distra din plin. Pe de altă parte, în a doua jumătate a lunii vei avea parte numai de probleme acasă, astfel vor fi unele defecțiuni la ceva important prin casă sau un membru al familiei va trece prin probleme care te vor afecta destul de mult. Realizarea perioadei va consta în rezolvarea sau ameliorarea unei probleme de sănătate, totul cu un ajutor de la mai multe persoane. Rac. În prima parte a lunii vei avea ocazia de a ajuta pe cineva din jurul tău să evolueze sau să iasă dintr-o situație dificilă. Și totul va consta în oferirea unor informații importante pentru acea persoană. Pentru această faptă bună, dacă o vei face, destinul te va recompensa cândva în viitor. Totuși, în a doua jumătate a lunii, dacă vei avea o atitudine mai nervoasă față de partenerul de viață, relația se va răci considerabil. Succesul principal al lunii va consta în dobândirea unei sume considerabile de bani sau unui obiect de mare valoare. Leu. După mai multe drumuri scurte, vei reuși în prima jumătate a lunii să obții o trimitere sau o rețetă medicală, lucruri care te vor ajuta în rezolvarea unei probleme de sănătate. Dincolo de asta, în a doua parte a lunii, din cauza unei atitudini mai nervoase în raport cu cei din jurul tău, aceștia se vor distanța de tine și aproape nimeni nu te va susține dacă vei trece prin momente dificile. Realizarea lunii va fi legată de o achiziție care va aduce creșterea gradului de confort din cadrul căminului pentru toți membrii familiei. Fecioară. Prin negocieri inteligente vei reuși în prima parte a lunii să dobândești o sumă de bani provenind din alte surse decât munca ta. Cel mai probabil poate fi vorba de o despăgubire sau vei reuși să obții un împrumut de care ai mare nevoie. Chiar și așa, din grabă sau imprudență, vei face un rău cuiva din jurul tău. Și pentru această faptă rea, dacă nu vei evita să o faci, destinul îți va aduce cândva în viitor conjuncturi de viață negative. O mare realizare într-un domeniu important pentru împlinirea destinului tău reprezintă evenimentul central al lunii. Balanță. Unele decizii bine gândite îți vor aduce în prima jumătate a lunii creșterea câștigurilor materiale obținute din valorificarea muncii, a inteligenței și al talentului tău. Cu toate acestea, din cauza grabei sau a neglijenței, în a doua parte a lunii poți face un rău cuiva din jurul tău, dar pentru această faptă rea, dacă nu vei evita să o faci, destinul îți va aduce cândva în viitor momente mai grele ca plată pentru răul făcut acum. Evenimentul principal al lunii va fi participarea ta la o frumoasă petrecere sau plecarea ta într-un reușit voiaj de plăcere. Scorpion. Printr-o comunicare inteligentă, în prima parte a lunii vei obține un succes destul de important într-un domeniu în care ai muncit considerabil de mult în ultima perioadă. În schimb, în a doua jumătate a lunii, din cauza unei atitudini imprudente, vei trece prin conjuncturi mai nefaste, din care vei rămâne cu unele probleme de sănătate.
Realizarea lunii va consta într-o faptă bună și ți se vor oferi toate condițiile necesare să o faci. Va fi vorba de un ajutor acordat cuiva aflat în dificultate sau care poate progresa cu sprijinul tău într-un anumit domeniu. Iar pentru această faptă bună, dacă o vei face, destinul te va recompensa din plin cândva în viitor. Săgetător. Dialogurile constructive pe care le vei avea cu membrii familiei în prima jumătate a lunii vor avea consecințe benefice pentru căminul familial și vor aduce o sporire a gradului de confort și bunăstare pentru toți cei alături de care trăiești sub același acoperiș. Dincolo de asta, în a doua parte a lunii, dacă vei avea accese de nervozitate cu cei din jurul tău, vei genera probleme în circuitul banilor care trebuiau să ajungă la tine. Evenimentul lunii va fi legat de partenerul de viață care va înregistra un progres care se va răsfrânge pozitiv și asupra ta. Capricorn. Îți va merge foarte bine mintea la locul de muncă în prima parte a lunii, lucru care îți va aduce mici realizări în plan profesional și posibilități de avansare în viitorul apropiat. Totuși, în a doua jumătate a lunii, dacă vei merge la o petrecere sau într-o excursie, nu te vei putea distra absolut deloc din cauza unei stări de agitație și irascibilitate pe care o vei avea absolut nemotivat. Evenimentul lunii va fi legat de un sprijin pe care îl vei obține de la persoane cărora vei reuși să le câștigi încrederea și care te vor susține într-un proiect important pentru destinul tău. Vărsător. Discuțiile inteligente pe care le vei avea cu cei din jurul tău în prima jumătate a lunii îți vor aduce noi colaboratori care îți vor acorda un substanțial ajutor în ceea ce dorești să faci. Dincolo de asta, în a doua parte a lunii, din cauza lipsei de concentrare și prin asumarea unor riscuri inutile, vei înregistra un eșec într-un domeniu pe care tu îl consideri foarte important pentru tine. Realizarea principală a lunii va consta în dobândirea unei sume de bani sau a unui obiect de valoare provenind dintr-o dispută judiciară sau dintr-o despăgubire. Pești. Vei avea în prima parte a lunii mici, dar multe realizări în domeniul transporturilor sau al comunicării și în același timp vei primi mai multe vești bune. Chiar și așa, ieșirile nervoase necontrolate pe care le vei avea la locul de muncă în a doua jumătate a lunii, în fața colegilor, dar mai ales în fața șefilor tăi, îți vor provoca unele probleme în bunul mers al carierei tale profesionale. Evenimentul lunii va fi constituit de activarea karmei tale pozitive, lucru care nu se poate face decât prin anumite fapte bune sau prin evitarea unor rele, situații prin care se va vedea că ai înțeles că trebuie să continui faptele bune începute în viețile tale anterioare. Astfel vei beneficia de conjuncturi favorabile în anumite domenii pentru a face mai departe alte lucruri bune pentru cei din jurul tău. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Dacă faci un bine cuiva și aștepți ceva în schimb, faci comerț, nu un act de bunătate.